Bună ziua, dragi prieteni, și bine ați venit la acest episod al webcastului meu despre managementul schimbării. Eu sunt Mihai Svasta și în acest episod îmi propun să abordez câteva din elementele fundamentale ale unui proces de schimbare. Este vorba despre viziune, misiune, valori, strategie și tactică. Dar să încep cu o mică poveste. În cartea Alice în Țara Minunilor de Lewis Carroll, carte pe care vă recomand la orice vârstă, la un moment dat Alice se întâlnește cu pisica Cheshire, pisica aceea care zâmbește continuu, și poartă următorul dialog. Vrei să-mi spui, te rog, ce drum trebuie să o iau ca să plec de aici? Întreabă Alice. Asta depinde în mare măsură de locul unde vrei să ajungi, îi răspunde pisica. Nu prea îmi pasă unde. Atunci nu are importanță ce drum iei. Atât timp cât ajung undeva, a precizat Alice. Vei ajunge cu siguranță undeva dacă ai să mergi îndeajuns, o lămurește pisica. Pasajul exprimă foarte bine principiile unui proces de transformare, desigur metaforic. Pentru a alege drumul corect pentru o transformare, este important, crucial chiar, să știm unde vrem să ajungem. Cum am spune noi în termeni de business, este important să avem o viziune și o misiune, să ne bazăm pe anumite valori, o strategie. Viziunea este destinația procesului de transformare. Viziunea în sine este o stare, o imagine puternică a viitorului. Cuvântul viziune vine de la verbul latin visio, a vedea. Este ceea ce întrezărim sau vedem chiar, mai mult sau mai puțin clar, în viitor, la capătul drumului. Misiunea este motivația procesului de transformare. Este motivul pentru care organizația există. Este, pentru noi ca lideri, motivul pentru care dimineața ne dăm jos din pat și ne apucăm de muncă. Și este motivul pentru care echipele noastre ne urmează. Iar valorile sunt bornele morale după care ne ghidăm și pe care ne sprijinim inițiativele. Aceste elemente sunt fundamentale în orice proces de transformare, pentru că ele reprezintă mecanismul de ghidaj în momentele de decizii importante. Pentru că pe parcursul procesului de transformare vom fi obligați să luăm decizii importante, de multe ori. Și cum le vom lua? E simplu, prin raportare la elementele fundamentale, viziune, misiune, valori. Profesorul John Paul Cotter de la Harvard, unul din cei mai importanti specialiști în managementul schimbării, ne spune că viziunea trebuie să se adreseze atât minții, cât și sufletului. To speak both to the head and the heart. Adică să fie compusă atât din elemente raționale, cât și emoționale. Tot Cotter ne spune că una din greșelile tipice ale procesului de transformare este formularea unei viziuni care este dificil de explicat și înțeles. El afirmă că orice viziune a cărei prezentare, explicare și înțelegere durează mai mult de 5 minute este prea complicată. Iar dacă viziunea este destinația, strategia este drumul. Este direcția pe care vrem să mergem pentru a atinge destinația, viziunea. Strategia exprimă direcția în ansamblu, holistic, grosomodo, iar ea se cascadează, se detaliază, dacă vreți, în acțiuni tactice care se iau săptămână de săptămână, lună de lună. Viziunea este de obicei o stare pe un termen lung, de circa 5 ani. Deciziile strategice au orizonturi de 2-3 ani, iar cele tactice în jur de 1 an. Graficul doamnei Amy Webb de la Future Today Institute, preluat dintr-un articol Harvard Business Review, care poate fi descărcat de pe YouTube în descrierea videoului, prezintă foarte bine dispunerea în timp a acestor orizonturi. Orice proces de transformare care se inițiază sau care se consolidează are nevoie de aceste elemente de bază. În caz contrar, vom fi ca în povestea lui Alice, nici nu contează pe ce drum o apucăm, pentru că dacă mergem suficient de mult, sigur vom ajunge undeva. Unde? Nu știm. Și dacă nu ne interesează, putem acționa în acest fel. Dar dacă vrem să ducem procesul de transformare într-o anumită direcție, atunci trebuie să ne aplecăm și să alocăm timp pentru a construi elementele de fundament al procesului de transformare. Viziune, misiune, valori, din care să derivăm ulterior direcții strategice și inițiative tactice. Nu ar trebui să ne ferim de acest efort. Este de fapt o activitate fascinantă, care ne va ajuta enorm pe parcursul procesului de transformare, construind fundamentul acesteia și premizele pentru o abordare coerentă prin acțiuni strategice și tactice derivate din viziune, misiune și valori. Și
Ca întotdeauna, țin să remarc că aceste elemente pot fi folosite atât în zona unei transformări organizaționale, dar și în zona unei transformări personale. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și astăzi. Dacă urmăriți acest video pe canalul de YouTube, puteți descărca în descriere imaginea care prezintă orizontul de timp pentru viziune, strategie și tactică, imagine construită de Amy Webb de la Future Today Institute. Sper că și acest episod v-a oferit câteva idei cheie asupra schimbării și transformării. Voi continua în episoadele viitoare și până atunci vă las să reflectați.